Bine v-am găsit, dragii mei, la horoscopul aferent lunii aprilie. Dragilor, eu sunt Ana Fătescu, astrologul vostru aici pe Terapie prin Astrologie. Pentru cei dintre voi care nu v-ați abonat încă acestui canal, vă invit să faceți acest lucru și să apăsați clopoțelul pentru a fi notificați ori de câte ori eu postez ceva nou. De asemenea, vă invit să distribuiți videourile care rezonează cu voi și altor persoane, astfel încât această comunitate să se mărească și mesajele mele să ajungă la cât mai mulți oameni. Această abonare este complet gratuită, tot ce trebuie să faceți, așa cum v-am spus, este să apăsați butonul de abonare și clopoțelul. Dragilor, acest horoscop este unul general, prin urmare tratați-l ca atare, iar dacă doriți informații personalizate, dacă doriți să aprofundați mai mult profilul vostru astrologic, atunci vă invit pe site-ul meu www.terapieprin-astrologie.ro la secțiunea magazin, unde veți găsi toate serviciile astrologice puse de mine la dispoziție pentru voi. De asemenea, dacă vă cunoașteți ascendentul zodiacal și dacă vă cunoașteți zodia în care aveți amplasată luna în harta natală, vă recomand să urmăriți și videourile aferente, astfel încât să căpătați o imagine cât mai amplă legată de modul în care vă vor influența astrele pe perioada lunii aprilie. Așadar, dragilor, înainte de a începe, doresc să urez la mulți ani tuturor sărbătoriților din această lună, multă sănătate, multă iubire, multă liniște sufletească și la cât mai multe realizări, dragii mei. Haideți să începem! Bun găsit, dragi nativi ai zodiei Fecioară, și bine ați revenit la horoscopul aferent lunii aprilie. Acest video este pentru toți cei dintre voi care v-ați născut în acest semn zodiacal, dar și pentru cei dintre voi care aveți ascendentul, descendentul, luna, planetele Marte, Venus sau Mercur, dar și unul dintre cele două noduri lunare amplasate în acest semn zodiacal în hărțile voastre natale. Dragilor, pentru voi începutul de lună va aduce la suprafață anumite chestiuni din copilăria voastră, din trecutul vostru. Poate fi un anumit bagaj karmic sau o anumită încărcătură care vine din trecutul vostru și care vă bântuie sau care a început să vă bântuie mai mult în prezent, lucru care vă dă de gândit asupra vindecării voastre sau asupra necesității vindecării voastre. Pot apărea anumite situații sau anumite contexte care să vă reamintească de anumite chestiuni care v-au marcat de-a lungul copilăriei voastre, că vorbim de sentimentul de abandon, că vorbim de sentimentul de respingere, că vorbim de sentimentul de trădare sau de a fi neacceptați de către familie, da, și ulterior de către cei din jur, de faptul că poate nu ați fost suficient de apreciați, da, sau nu v-ați simțit suficient de iubiți. Indiferent despre ce este vorba, aceste lucruri pot ieși la suprafață destul de intens la începutul lunii aprilie, iar acest lucru să vă creeze un soi de instabilitate psihoemoțională, da? Și, bineînțeles, comportamentală ulterior. Așa că este bine să fiți atenți la ce anume vă supără, ce anume s-a trezit în interiorul vostru sau de ce anume v-ați amintit. Poate fi vorba despre anumite locuri sau anumite persoane sau anumite contexte care pur și simplu să vă reamintească de casa părintească, de părinții voștri, de anumite chestiuni care au legătură cu moșteniri, da? De orice fel. Poate fi vorba aici inclusiv de partea ancestrală, de să zic, de o rană transgenerațională care se perpetuează, de anumite afecțiuni fizice pe care le puteți trăi, le puteți experimenta, dar cărora nu le găsiți neapărat o sursă clară. Da? Și atunci acestea își pot avea rădăcina într-o rană transgenerațională. Da? Deci poate fi vorba de anumite răni transgeneraționale care se transmit, despre care poate nu aveți habar, da? Pe care nu le cunoașteți sau nu ați reușit să ajungeți până la sursa generatoare. V-aș recomanda, pentru cei care sunteți deschiși în această direcție sau pentru cei dintre voi care aveți cunoștințe în zona aceasta spirituală a vieții, constelațiile familiale, pentru că acestea vă pot ajuta să vă lămuriți
cauza anumitor probleme pe care le experimentați în viața voastră. Și să vă dați seama că sunt chestiuni pe care doar le-ați preluat, care nu vă aparțin și care vă îngreunează parcursul și pe care le duceți fără ca voi să aveți de fapt această obligație, dacă pot să-i spun așa. Deci este o perioadă bună pentru voi în care să faceți investigații din acest punct de vedere. Mijlocul lunii pentru voi va aduce posibilitatea de a comunica mai deschis, mai liber acele chestiuni care vă necăjesc, acele chestiuni care vă supără. Este o perioadă bună pentru voi în care să învățați lucruri noi, fie că vă înscrieți la un curs nou, fie că poate învățați de la colegii voștri anumite lucruri sau, indiferent despre ce este vorba, puteți intra în contact cu informații care să vă ajute să evoluați. De asemenea, relațiile cu frații, cu vecinii, cu rudele sunt benefice pentru voi la mijlocul lunii, veți fi în contact cu aceștia, veți dori să petreceți timp împreună, să împărtășiți din experiențele voastre recente, da? Să vă bucurați împreună de experiențele pe care le-ați avut de curând. Totodată, în planul carierei voastre, în plan profesional, puteți avea ocazia de a vă face remarcați, fie că veniți cu idei noi, fie că veniți cu dorința de a îmbunătăți ceva sau de a reorganiza ceva la locul de muncă, fie că doriți să aplicați pe un proiect nou sau pe o funcție nouă, indiferent despre ce este vorba, veți beneficia de curajul necesar pentru a lua această inițiativă și pentru a trece la acțiune. Veți comunica cu mai multă ușurință și prin acest mod vă veți face remarcați, da? Pentru că veți comunica tot ceea ce gândiți, dar într-un mod extrem de autentic, într-un mod extrem de direct, care vă va pune în valoare și vă va scoate așa un pic din zona voastră de confort, ceea ce este benefic pentru evoluția voastră. Așa că se poate anunța chiar o promovare sau o mărire de salariu sau posibilitatea de a vă spori veniturile, indiferent despre ce este vorba. În zona profesională se pot crea acele contexte potrivite pentru ca voi să puteți evolua. Finalul de lună poate veni către voi cu anumite discuții sau anumite tensiuni cu frații, acolo unde este cazul, sau cu rudele apropiate vouă. Pot ieși la suprafață chestiuni din trecut care v-au supărat, poate anumite conflicte care nu s-au remediat la momentul potrivit și acum ele revin în atenția voastră. Pot apărea anumite nemulțumiri, poate că vă dați seama că ați lăsat foarte mult de la voi și v-ați sacrificat de fiecare dată pentru binele familiei, pentru binele celor din jurul vostru, da? Ca totul să fie într-o armonie. Iar acum toate acestea parcă se răsfrâng asupra voastră. Așa că pe final de lună este înțelept să vă spuneți supărarea, dar într-un mod cât mai diplomat cu putință, adică să nu refulați precum un vulcan, să încercați totuși să înțelegeți că și voi ați acceptat cumva să vă aflați în acest rol de sacrificat și că din dorința voastră de a evita conflicte, situații tensionate, inconfortabile, ați lăsat foarte mult de la voi, iar acum aceste lucruri bineînțeles că v-au ajuns din urmă, da? Și v-au terminat poate răbdarea. Soluția nu este aceea de a împroșca cu reproșuri în stânga și în dreapta, ci de a vă lămuri lucrurile, de a spune ceea ce vă deranjează și de a pune niște limite clare în raport cu rudele voastre care, așa cum vă spuneam, poate sunt invazive sau trag de voi cu tot felul de solicitări, de așteptări și cu dorința ca voi să le rezolvați toate problemele pentru că așa i-ați învățat. Da? Iar acum poate că ați obosit și voi sau poate aveți o perioadă mai solicitantă sau poate pur și simplu nu aveți chef. Da? Iar aceștia se flambează și nu înțeleg de ce procedați așa și ce s-a întâmplat cu voi de dintr-o dată nu vă mai pasă. Da? Și atunci voi să răbuvniți, păi stai așa puțin, cum adică? Păi până acum câte am făcut, cum pot să... Da? Nu asta este soluția. Soluția este fie să spuneți
nu pot vorbi acum, nu am starea necesară, nu am timp, nu pot, whatever, și când vă calmați, să reveniți și să le explicați frumos că poate v-ați săturat, poate nu mai vreți să continuați așa, da? Și să impuneți niște limite clare și sănătoase și da, să învățați și voi să spuneți nu atunci când este cazul, bineînțeles, și când simțiți că poate chiar nu aveți disponibilitatea necesară pentru a vă aduce acest aport în viețile celorlalți, dragilor. Bine? Acestea sunt informațiile din punct de vedere astrologic pentru voi în luna aprilie. Așa cum v-am obișnuit, am să extrag și un mesaj sau mai multe de la cărțile Oracol, să vedem ce v-au pregătit acestea pentru luna aprilie. Și s-a întors un card. Mesajul vine chiar de la Zodia Balanță, cardul cu numărul 19, care vă spune să echilibrați. Da? Uitați, să echilibrați ce? Relațiile din viața voastră, dragilor. Să echilibrați, să armonizați, să aduceți interacțiunile voastre, da, într-o zonă benefică, care să vă aducă și vouă câștig și celor cu care interacționați. Așadar, un moment foarte bun pentru voi de armonizare. În speranța că mi-ați rămas aproape până la finalul acestui video, vă mulțumesc și vă invit să apreciați și să distribuiți acest video tuturor celor cărora credeți că le va fi de folos. Vă doresc ca luna aprilie să aducă în viețile voastre toate binecuvântările de care aveți nevoie. Vă pup, pa, pa!